Salutare! Și bine v-am regăsit la un nou episod! Astăzi vă răspundem la întrebările voastre. La început. La început. Așa, Avem așa, Maria Ana. Întrebări. Cine editează videoclipurile? Eu. Câți ani aveți? Eu am 12 și ei doi 13. Sunteți frați? Nu, verișori. Doar ei doi sunt frați. Eu. Ei doi. Cred că v-ați dat seama. Cât ați dat pe trepied? 18 lei și cu 17 lei transportul. Așa. Și vă rog să-mi răspundeți la întrebări. Dacă se aude pe fundalul un tractor are în grădină la mine, nu știu ce să facem. Așa. Următorul comentariu este de la Iuliana 123 UH. Nu mai faceți fără să filmați, cum Am filmat, dar să șterg videoclipurile. așa. Și de acum să încercăm să nu mai... Faceți ore online? Da. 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 De la Păi, nu e așa? două. Vă scrieți temele? Da. Da. Păi de asta, când nu filmăm, să scriem temele, că vrem mai multe. Ați sărit cu parașuta? Nu. N-am sărit. Și spor la muncă, mulțumim. Mulțumim! Maria O.P. Da, două fete și un băiat. Da. Hai zi. Maria O.P. Aveți cal? Nu, Nu avem cal. Aveți, Avem, dar lui bunicu, ați face în vlog cu dânsul. aveți fiecare telefonul lui? Da. Da. Și nu mai faceți chestii fără să filmați măcar Da, un ok. pic. Da. Deci, astea au fost întrebările. Am dat și Mulțumim că v-ați Da. abonat. Dacă- Dați acolo un like. Și aveam, Întrebări cât de multe. Și mai scrieți în comentarii acolo că e activat. Provocări. Provocări se și vede. vreți voi. Avem 6 like-uri. Apucăm treabă. Puteți lăsa și provocări. Care va fi cel mai... Care va fi cel mai... Hai tu, Ștefan. Care va fi cel mai... Care o să aibă cel mai multe like-uri? Să spunem, scrieți 3 provocări. Fiecare câte o provocare, lasă-mi spun. Fiecare dacă scrieți câte o provocare, să spunem un comentariu are 5 like-uri. Și celălalt comentariu are 3. O să-l luăm pe ăla de 5 și o să-l facem. Dacă putem. Dacă avem ce ne trebuie. Prezentare ca să terminăm la căsuță, vreți să dorim într-o seară la căsuță, să vedem cum e. Hai. Acum mai vorbim. Du-te și adu. Facem adeziv. Dă-ne cam multă. A, dar n-ai pus apă. Hai să aduci. Hai, Iulia. A început să se usuce. Aici pune dacă adeziv. Dă-i jos că-i fum. Dați aduc cap să stai. Stânge focul, ăi. Nu se fum în căsuță. Și fum în căsuță. Stânge, Alexa, fă-i ceva. Da, vreau să dau și eu, ăi. Ia uitați aici. Fiecare s-o învățate. Da. Să mai greșească, să mai... Pui apă de la... Dă că amestec eu. Las că mi-e... Sau hai amestec tu. Pui acolo. Hai că s-o apă. Bă, nu mai înșeși a ta, eu nu te las să faci, că vreau să fac un treabă. Lasă-le să înșeși. Hai, las că vorbim noi. Hai, ieși apă, fă acolo. Tot o s-o învăța neîncercat. Dar întâi punem plasă și pe aceea îi arăți cum O se plecat, cred că. Da. Întâi... O plecat. Las că vorbim noi atunci. O plecat tractorul. Avem aici. E la vale, cred. Nu cred că o plecat. Nu e care 2 hectare, iar apă. Ești nebun. Dani! Vrei să-i filmezi? Nu pleca tractorul. Nu leacă, e moale. Nu se vede cât scopaci. E moaleacă. Hai. Iar tu, eu nu să dea el. Hai că... Ia uitați cum punem plasa. Păi, dar oare nu pot să... Nu pun de sus, hai că eu de sus eu. Nu pun de așa e. Așa e. Ia se vede? Nu se vede. De acolo plasa. Nu mai e televiziv? Dar nu cred că nu ne ajunge. A, mai găsim.
Am ce faci, o dai să prinzi. Ce tragi o poate? Da. Ai văzut Ștefan ce-au spus? Da. Să nu mai filmăm fără să facem, na. Măcar un pic, adică să vadă Că nu filmăm, știți că facem temne. Că nu putem pune în fiecare zi, că mai avem de învățat, de... Când avem inspecții, dai seama. Da, astăzi am avut inspecții. Chiar dacă ieri am postat, dar ieri nu am fost la ore. Că noi stăm până la ore, până la 1 sau 2, 3. Și după aia când mai facem temele 3, 4, când mai învățăm, nu avem timp. Îi place. Dacă am stă vecinul unul lângă altul, da. Dar nu El stăm... stă la 100 de kg și eu 100 de kg. Nu, câți kilometri suntem? 5? Sunt. Nu, sunt 5. 3? 5, cam așa, 5, 4. 5, 4 și vine... Ai dus caterul. Și vine și pe jos. Și vine și pe jos. Și dai seama cum cată băiețel. Cater, o bie cum cată. Și dar nu pune bie cu el. Ce nu-ți place? Cum să prinde plasa asta, că o adus-o. Tată în băietul o adus-o. O adus-o ei. Nu facem noi cu exact drept, că na. Ia uite aici cum Pune punem. drept, las prinde. A doua tură. Că era îndoietă, nu știu. Da, era. Dacă sunt două, ai să rupi. Da? Nu. Aga? Da, învață, arată lui Elica. Era altă dată. Ia. Ce faci? Să pun? Pune-i transcu. E și apătoarea. Băi, tăi foc, uite că eu nu mai pot, nu mai stau, nu mai fac mica. Uite, mă mude pe mână. Trebuie adus apă de jos. Dă-te să aduc puțin. Și să uite. Dar nu pune așa de multă, Elica. Lasă-o naiba acum. Lasă-o naiba. Băi, nu să ieși ca... Asta să vezi. Da, Elica, paste și ieși prin tine. Dacă îți dau eu mai repede. A, dar unde te grăbești? Uite. Dar nu așa, Elica, știi cum o ții? Hai, ia. Ține-o așa, ia. Da, stai, Elica, așa ia, vezi? Stai, frate, mă mutărești. Hai că vreau să așa, Oleacă. Tu dai Lasă- păretele lasă așa, așa, Oleacă. lasă pe mine aici și voi dați păretele ăsta la jumătate. Da. Da, și de... Noi dăm așa la jumătate. Aha. Eu nu te aduci plasă și noi dăm. Cum am adus noi. Te-ai pus în colț acolo. Facem aici dacă nu? Căsuță. Antonia! Ce faci acolo? Ce faci? Stă în leagăn. Stă în leagăn. Uite așa, dar cu bleta, nu cum dați voi. Mai pui spumă? Bine. Fraților, vreau să spun ceva. Să nu mă vadă. Vreau să iau bucată de... Spun pe foc. Vin și zic, adică și zic. Să spări rău, că mă spărie și eu. Mă sperie. Și vreau să o pun pe foc. Antonia, hai, vine cu Antonia. Vine tu în coață, am zis. Stai aici lângă mine. Și te uiți. Am pus-o. Măi, vine cu ea. Ce? Măi, am pus o bucată de azbest în foc acolo. Până explodează? Zici? Dăm cu altă culoare. Da, cu empieu, nu-i glet. Cu empieu. Nu mai avem. Avem 30 minute deja filmate. Și serios. Avem de muncă la căsuța asta. Tu știi că Scoate găinile afară.
Câta lucruri mai este? De lucru luat aici, de pus. Nu mai spuma asta cât e. Cât e? Un tub de spumă? Cred că am dat un tub de spumă, tăt. Da? E 30 lei unul de ăsta. Hai bun. Și polistirenul. Și adezivul. Da, uite aici dacă... N-am nevoie. Problema e că aici dacă ai băgat câteva lemne în foc, s-ar putea să murim aici de cald. Să murim de cald. Atunci muream de cald când era pusnica. L-am dormit la căsuță. Când am dormit. Apoi am. Când dormim, facem și pat. Dar nu mai facem, îl facem supraetaj. Și ne-am venit cu ideea Și să ne facem canal. să scrieți un comentariu dacă să facem pat supra-înălțat. Spre Un etajat. nivel aici și un nivel mai sus. Că dacă îl facem așa, în curs. E prea mult. Și cum faci ei un pat așa și un pat sus? Când e drept 3 paturi. Strica soba? Cine? Eu nu, tu te. Da, ridica, lasă așa. Odată m-am văzut să o îndoiesc. Lasă-i așa, hoi. Și cum am mai scos? Dai când ai în cap, n-a că ai scos-o. Am prins focul. Mama, zi-ți-mă la voi scos frumoase. Ia, candela acolo. Ia uite, Ștefan, și bine cum l-am pus. Ștefan. Și Nu școală. Bucă-ți telefon. Să sfăriesc ceva ca în tremură. Ia uite aici, cum faci, Ștefan. Uitați aici. Trebuie spergăreată. Da, eu, nu? Acolo așa mai este bun de clătit, ține. Ține-ți clătit, mă. Da, las, mergea la robinet. Sau hai la robinet, hai. Au. Ia uitați. Terminat aici. Și aici. Și aici. Aici nu. Uite, aici nu trebuie pus deasupra la ușă. N-am mai. Și după rezultatul o să vedeți în video următor. Dar cred că nu mai facem și o să vedeți în video următor. Sau așa. Și noi ne vedem data viitoare. Pa! Pa, Ștefan!